Supa de iepure. A fost odată ca niciodată un vânător. Într-o zi a mers după obicei în pădure să vâneze și s-a întors acasă cu un iepure. În loc să-l dea soție să-l gătească, a dus iepurele prietenului său. Acesta s-a bucurat nespus și, drept mulțumire, l-a invitat pe vânător la masă să guste și dânsul din iepurele pe care l-a vânat. După o săptămână, la ușa lui au apărut 5 oameni care auziseră de ospățul cel gustos și au vrut să-l cunoască. Cine sunteți voi, oameni buni? I-a întâmpinat omul nostru. Noi suntem prietenii prietenului care ți-a adus iepurele și am trecut din întâmplare pe aici. Vroiam să te cunoaștem. Cum să nu poftiți, vă rog? Omul i-a invitat la masă și i-a servit doar cu supă de iepure, bucuros de noi cunoștințe. După o vreme, numai ce se trezește cu 9 oameni care îi bat la ușă. Mirat, i-a întrebat și pe aceștia cine sunt. Noi suntem prietenii prietenilor prietenului care ți-a adus iepurele, l-au lămurit ei. Prea bine! Poftiți, vă rog, i-a invitat politicos. I-a așezat la masă și le-a pus în față o oală plină cu un lichid gălbui. Ce-o fi oare aceasta? S-au întrebat ei. Aceasta este supa supelor supei pe care am făcut-o din iepurele pe care le-am primit de la prietenul meu. Vorba proverbului, nu te lenevi să mergi la locul invitat, nu te arăta unde n-ai fost chemat, fiindcă musafirul nu mănâncă ce dorește, ci ce găsește.